ați venit la conflictul liceelor, finala sezonului 9. Doamnelor și domnilor, cele mai bune licee din sezonul 9 se numesc în stânga mea, Liceul Economic! Iar în partea mea dreaptă, Liceul Matei! Galeriile sunt pregătite, toată lumea este pregătită. Aș dori să mulțumim și sponsorilor noștri, mulțumim și partenerilor, bineînțeles. Mulțumim Shark Photography, Mihai este fotograful oficial al sezonului 9. Mulțumim One Picture, Daniel, videograful nostru. Mulțumim Pașa Cafe, cofetăriei Oana, Aria Cafe, Sportify, Maioco, Use și Folii, WGin, Speed Greeks Food, cea mai bună șaorma din oraș, bineînțeles și primăriei Râmnicu Vâlcea, Inspectoratului Școlar Județean, Clubului Divino în mod deosebit și Fundației Județene pentru Tineret. Să mă trezești, că mi-ați bat până, până mă cer cu soarele, razele ce-mi bată în seama. Dezactivez alarma, nici zgomot în timpa. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Felicitări! Cea mai fervă echipă sezonul 9 conflictul liceelor. Energetic! Cea mai bună galerie a sezonului 9 conflictul liceelor a fost prezentă în această seară aici și a fost Economic! Omul ediției 2016 în Club Divino la conflictul liceelor este Doc de la Felicitări, Robert! Locul întâi, Matei Basaracu și mulțumim! Mircea cel bătrân, care este alături de noi cu trofeul conflictul liceelor și îl înmânează, îl dă mai departe campionilor sezonului 9